lume și vreau să la un nou episod din custom map-uri. Escape the lab. Escape the lab. Escape de lab. Ai deschis ceva, ia mai de o dată. Da. Am găsit ieșirea. Da? Dă-ți pe la mine. Uite, ceva. Bă. Choose left or right. Ok. Left. Să nu mă împingi. Băi, aici You e mean- apă și acolo e lavă. Deci e clar că nu aici. Ia, încearcă tu. Bă, Intră acolo. am chestii la mine, for fuck's sake. Am murit. E clar că nu e bun. Aveam emeralde, aveam... E, asta e. Sabii. E clar că nu e bun. Acum hai, rândul tot să mă împingi. Vino-mă încoa. Mă. Stai puțin. Hai, mă. Ok, păi, right atunci, hai. Hai, împingi. Du-te. Yeah, este bun. Normal, pentru că... Na, de ce Ui. Emerald. Am văzut un chest, stai, că am văzut un chest. Dă-te, mă, că l-am văzut și eu. Lag, mamă! Ce lag. Stop system, dai stop. Așa. Hai să vedem. Am început la și 20. Ținem până la și 35. Ok, uite iar spadă. Opa. Stai. Intercom. Pressure. Asta a fost ok. Stai, mă. Ce Hai să... Ok. Dar hai să dormim, mă. Da, hai să dormim, na. Unde ești? E zubat, what the fuck? Noapte bună. Aha, nu-ți merge. Treci la culcare. Na bun. Băi, aici e un pressure plate. Cine? Dă-te, mai poate, parcă văd că te nimerești. Nu, bă, stai că trebuie să aruncăm ceva acolo. Arunc orice acolo. Nu, mă. Uite. Merge și așa. Holy fuck. Do you remember the code? Care cod? Stai așa. Am două cărți aici, poate ne ajută. Poti. Mi ajută. 1574. 1 5 4 5. Bă, nu. 8, ăsta e 8. 5. Stai, mă. 5 și 7. Ce înseamnă să fii bun, mă? Da, bă. Băi. Haide, bă, pe aici, bă. Aoleu, mâncați-a curat. Vino încoa. Hai să înceapă nebunii. Iară parcur. Nu e parcurs, e labirint. Dea-o tu prin dreapta pe aici, eu pe stânga pe aici. Nu, măi. Ce scrie aici? Not bad, not try getting out of the library. Păi, dar nu-i parcur, nu-i Hai, e parcurs. E parcur, mă. Că-i, nu vezi că e linie dreaptă. Băi, cum, de unde începem? Habar n-am. Uite-mă acolo. Unde e? Băi, fără împingături. Fără. Ai, fac. Fuca. E nasol că aici n-ai spawn point sau Penelopa. checkpoint. N-ai checkpoint de ăla, adică ai, băi, dacă ai căzut de aici, aici rămâi. Ești? Hop. Hop. Na, bun. Hop. Na bun, mă. Am căzut. Sfârșitus. Aici. Văd ușa. Cosmin, Ok, da. mai ești? Da. Văd o ușă. Da, știu și am văzut-o. Și că if the door is closed, you didn't find the lever yet. Da, pentru că mulțumesc. Și pentru că pot. Ok. Uite leverul. Și niște zăpadă. Cu un chest și un emerald. Ok. Da. Oh, s-a deschis. S-a deschis? S-a deschis ușița. Du-te la ea. Vezi că la mine Bine că am căzut. s-ar putea să închid de oclipul. De ce? S-ar putea să vină sora mea să joace. Eu am zis să nu vină. Da, ea. Păi spune-i să termină măcar episodul ăsta. Eu să-i spun. Da, și dacă vine îi spun. 5 minute atât. Da, da unde? Bă, nu cred că, uite,
Pe aici, cred. Nu, stai. Păi da, mă. Mai ești? Am dat la... Băi, ce se aude? Nu știu, mă. N-am ce să fac. Hai, mă. Uite. Până ajungem sus și gata. Băi, trebuie să-mi dau mâncare. Dă-ți. Ha! Na, fac. Frate. Sper să nu se audă nimic pe fundal, măcar 5 minute acolo. Până termin și filmarea. Poate nu. Poate nu. Se aude ceva? Ce să vorbesc în continuu să nu se audă? E bine. E bine, e bine, nu e bine, e bine, e bine, nu? E bine, e ok, nu, nu, Când nu, vine ceva. E bine, e bine. Nu așa. E bine, nu e așa. Hai mă, nu, Cosmini. nu. Cosmi... Da, bă, da. Se aude, frate, for fuck's sake. Nu se aude, las că în videoclip nu se aude. Bine. Dacă zici tu, eu mai am un jumătate de inimă. Numai tu. Da. Dar dă-ți de mâncare. Golden Apple de la șmecher, ești, mă. Mi-am dat un stack, ma. Eu mi-am dat de stick. Steak. Bă, ce mă enervează dacă... Băi, mă enervez să-mi dau game mode. Bă, s-a deschis ușa? Da, am deschis-o, dar încă... Pe aia trebuie să ajungi acolo. Bă, am reușit. Și... Stai, că ajung. Băi, mă enervează. Ai ajuns? Aproape. Băi, dar hai că e faină harta. Nu cred că ai... Cum? 1, 2, 3... 4, ba da, e sărătură de 4. Păi 4. 1, 2, 3, da, e sărătură de 4. Uite, abia acum am sărit eu una de 4. Da, pff. Bodic, frate. Fac checkpoint, că checkpoint aici, ești nebun? Nu, gata, stai. Băi! Vezi că am făcut checkpoint, îmi pare rău, frate. Stai mă, că reușesc eu acum. A, Gata. Dă-ți tu la mine. gata. Haide. Ok, încheiem aici episodul? Hai mă, abia au niște... 10 minute au trecut. Și ce? Hai să fie ce? Uite, ai trecut pe lângă niște zăpadă. Ok, ha. Intercom. Hooray! Iară, mă. Hai, frate. Checkpoint. Nu, asta au rău. Haide. Pune-te în pat. Pune-te, mă, în pat. Vino, mă, și joacă cât... Ori tu ziceai doar că n-am timp. Bine, bine. Așa zice nenea Sky Gamer. Nu Sky. Am mai găsit un emerald. Hop. Ce bun, mamă. Deci, sunt așa de bun la parcurs, fratele meu. Eu cred că mă descurc destul de bine. Deci, mamă. Nu e ca și cum aș n-am arăt. Nu. Băi, dar de ce faci așa, mă? Fac. Fără checkpoint. Fără checkpoint. Păi de ce ai dat? Eu n-am dat checkpoint. Băi, dar ce bună. Mamă. Uite, eu acum termin harta. Gata. Serios, mă. Seriously? Cellmate. Dă-te, mă. Dar Dă-te de că ce- citesc eu, dă-te că am accent. Bine, hai, tu ai accent. Dă-te. Liniște. Biroul omului de știință este chiar în față. Așteaptă, vei avea nevoie de asta. Băi. Eu n-am sabie. Dar nici eu n-am. E, n-ai acum. Simplu. Hai, arată sabia. N-am, sunt serios. Uite, te uiți în videoclip. Bine, iau. Uite, măi, stai. Stai, uite la acolo, uite la acolo. Hai, du-te tu. Fugi, șomoară-l. Omoară-l. Te revin. Gata. Stai așa, Cellmate game over, Paul. Meds can guess how did you do that? Cellmate, kill him. I dreaded dead, Surian, dear mama. Cellmate, kill him, care him?
Gata, Aolă, l-ai omorât. 0100. Bă, dacă trebuie. Full bot lever to sell destruct. Unde s-o des? Cellmate, this place gonna blow up. Fugi, băi! Fugi! Oh! Bă, le-au mâncat. Ai, unde crești Minecraft-ul? Bă, These the fuck. smokes. Ia. What the fuck? Uite o ce carte. frumos. Citește, hai, că tu știi să traduci, eu nu știu, abar n-am, bă. Bă, nu știu, bă, și engleză, bă. Stai, mă. Uite, uite aici niște chestii. Ce om, bă. Avem 20 de emeralde. Eu am un. Păi da, 20 cu topa tău. Ah, Ia mai stai că este o carte aici. Congratulations for escaping the lab. Asta e trebuie ce spun în română. Felicitări pentru scăparea din laborator. Dacă ești interesat să vezi alte mape, include această secvență așa. Ok. S-a Nu- terminat map. Am terminat? Păi, cred. Ce rapid a fost. Da, păi... Că mai este continuare, mă, mi-a spus cineva că mai este continuare. Da? Da, escape the prison asta, mă. A, o știu, Escape the Prison. O știi? Am jucat o dată pe ea. De câteva ori, de fapt. Ok, păi haideți că cam atât a fost și cu această serie. Cu acest... Păi, dar stai, măi, că ăsta e într-un fel Sezon. sezonul Sezon. 1, măi, că urmează Sezonul 1, doi. da. Sezonul 1 din custom map-uri. Și fii atent, la fiecare sezon o să se numească. Prima, Escape the Lab, a doua, Escape the Prison. Depinde de numele mapei, știi? Așa o să le punem numele. Da. Da, de fapt, tu pui cum vrei, eu pun cum vreau. Da. Unde Bine. ești, bă? Sunt spatele tău. Ah. Ok. Um, Mulțumesc da. că v-ați uitat. Acum eu spun, mă, tu ai spus introducerea. Eu spun auto. Mulțumesc că v-ați uitat. Nu vă obosiți să dați un like, share, subscribe, comenturi, toate comenturile. Dacă v-a plăcut, nu uitați like, comment, subscribe și ne vedem în episodul următor. La revedere! Pa!